Bună seara! Am văzut părțile corpului. Acum, haideți să vedem verbul a durea și cum îl folosim în propoziții. A durea avem cu substantiv singular. De exemplu, mă doare stomacul. Stomacul, substantiv singular. Te doare inima. It hurts you. Pe tine te doare. Inima este substantiv singular. Îl doare capul. Îl doare capul. The head. It hurts him. Feminin. O doare genunchiul. She has a pain in her knee. Ne doare spatele. We feel a pain in our back. Vă doare cotul. You feel a pain in your coat. Îi doare mâna. Mâna singular. Și le doare mâna. Îi doare pentru masculin, plural. Le doare feminin, plural. Le. Când după a durea avem substantiv la plural, folosim forma dor. Deci, if I want to say I feel a pain in my head, it's singular. I will say mă doare capul. If I feel a pain in my hands, I will say mă dor mâinile. Hands is plural. We use dor. Să vedem exemple. Mă dor picioarele. I feel a pain in my knee. Picioarele, substantiv plural, deci mă dor. Te dor ochii. Your eyes hurts you. Îl dor plămânii. The lungs. The lungs hurt him. O dor degetele. The fingers. She feel a pain in her fingers. Ne dor dinții. Vă dor umerii. You feel a pain in your shoulders. Îi dor genunchii. Îi pentru plural. Pe ei, îi. Genunchii este plural, folosim dor. Le dor genunchii. Le este pronumele pentru persoana a treia plural. Ele, da, pe ele le. Folosim dor pentru că avem substantiv plural. Genunchii. Cred că ați înțeles. A durea, mă dor ochii și mă doare un ochi. Mă dor
umerii, dar mă doare umărul stâng. Atât pentru azi. Ne vedem data viitoare la o nouă lecție online. Pa!